Salutare, bine v-am găsit la un nou episod. Eu sunt Andrei Leș și în primul și în primul rând vreau să vă spun că de ce n-am mai postat așa de vreo 3 săptămâni. Am avut niște probleme cu internetul, în primul și în primul rând. Dar, ia uitați, m-am reîntors și vom posta noi jocuri și noi lucruri. Prima dată am avut o serie de pe breazla abonaților, dar m-am mai jucat cu Roxy și am spus că o încheiem. Și am început una nouă, ne-am jucat puțin pe ea, am făcut și o casă mai mare. Noi suntem destul de avansați pe ea, dar poate o să ne jucăm pe ea. Nu poate, o să ne jucăm și pe ea. Vom continua tot așa cu 2 videoclipuri pe zi. Și o să avem și o serie de Minecraft single player. Dar da, dacă vă va plăcea acest episod, nu uitați să apăsați pe butonul de like, de subscribe și să apăsați pe clopoțel pentru a primi notificări de fiecare dată când postez. Și vă mai spun o dată, un like mă ajută să apar la recomandate. Așa că, haideți să-i dăm drumul. Asta ne vom juca Farming Simulator. Am aici o hartă începută. Sunt destul de avansat pe ea. Dar v-am spus cât timp am avut probleme cu internetul și cu astea. Atunci când mai prindeam un pic de internet, mă jucam cu Roxy. Încă avem cartele pe telefon, dar nu mergea foarte bine, mai ales dacă vreau să postez sau chestii din astea. Am încercat și aveam lag. Deci uitați ce avem pe aici, este Farming Simulator 20. O să facem un tutorial cum să instalați. Aici, asta este harta, uitați câte lucruri am aici. Am niște vaci. Aici este un pământ nou cumpărat și vreau să-l ar. După cum vedeți, avem aici asta de arat. Avem asta de arat și o să continuăm cu aratul. Fiindcă vreau să plantez un fel de sau nu știu ce, pentru oi. Vreau să punem oi. Și va mai apărea astăzi un episod, v-am spus, vom continua tot cu același program. Am văzut că între timp am făcut și 2 abonați. Mulțumesc celor care s-au abonat la mine pe această cale. Deci dacă mă aud foarte bine, cu timpul o să iau și o să fac cu căști. Vreau să-mi cumpăr niște căști mult mai bune. Și da. Așa că ce să spun. Asta este Farming Simulator 20, m-am spus, o să facem un tutorial. Cum să instalați. Și acum pe acest canal chiar o să jucăm mai multe jocuri, mult mai multe jocuri decât i-am spus în primul episod. Așa că o să revin după ce o să ar măcar jumătate din pământ. Bun, am revenit, n-am gătat de arat, dar am spus că nu merge, întorc foarte greu cu acea arătoare și am spus nu, cumpărăm asta. Asta e să nu. Am revenit, a fost o mică încurcătură, fără să mă sumeze. Nu la magazin să vedem cine am cumpărat, pentru că sunt confuz. Am revenit. Mi s-a blocat jocul. Bun. Mergem repede pe magazin, pe aici. Și ăsta este pământul meu, dacă vă întrebați. Deci este tot pământul meu, este cu iarbă. Am așa acolo sus, acolo am alte idei cu el unde ne vom parca. Pe pământul acela vreau să ne parcăm toate utilajele. Bun. Acolo să ne parcăm toate utilajele.
Dar deocamdată astăzi vreau să plantăm puful ăla, nu știu ce. Uitați-l tractorul nostru. Bă, să vedem ce naiba am cumpărat noi aici. Ce-ai făcut, Andrei, aici? Ce-ai cumpărat, tată? Am cumpărat 2 utilaje, dar nu știu ce utilaje. Stați un pic. Dau asta, dar nu știu ce. Ah, bravo, Andrei. Bravo, Andrei. Ești bine. Stai să deschidem să vedem. Cred că cu asta să putem întoarce mai bine. Ia stați. Da. Noi aici am mai cumpărat ceva ce nu avem nevoie, așa că o să vindem repede. Nu. Asta. Nu. Yes. Back. Și acum merge înapoi. Repede, repede. Nu știu dacă doar mi se pare sau asta mă face să mă uitați. Da, am dat eu din volan, dar să văd că poate mă face să... Și îl direct, îi dau așa și ești de tălâne cu momentul. Wow! Nu contează, fiindcă noi vom ara, că nu facem raliuri oricum. Bun. Nu știu dacă vă dați un pic mai încet, habar n-am. Eu oricum v-am spus că nu mă voi lăsa de YouTube. Și mai avut încă un canal. Nu. Ai, am PC-urile astea, bă, groaznice. Bine știu. Of, vine ploaia. Mă repede că nu... Bun. Vreau să vă spun ceva. Acest joc este destul de avansat. Doar că dacă dai jos din ăsta, nu poți practic face nimic, doar să te uiți și chestii din astea. În rest avem utilaj ca să strângem paie, dar că nu le mai strâng și nici iarbă n-am nevoie, fiindcă o să am nevoie de asta, de asta o să ne ocupăm în episodul viitor de iarbă. În plus am zis că dacă o să iau de pe pământul ăla de acolo, din dreapta mea, unde am paie, dar nu am spune are rost. Unul am mai făcut puțin, încă 2 rânduri. Merge puțin la nevoie, dar noi putem face și chestia asta, practic. Să ne meargă singur. Adică ne-ar fi mult mai ușor. Și el până ce face chestia asta, numai la atâta că ne trage bani. Noi hai să facem altceva. Cred că vom strânge în episodul de astăzi iarba. Dar să vedem măcar câte iarbă mai avem. Asta este un utilaj pentru iarbă. Dar dacă veți vrea, o să vă arăt oricum un tutorial. Dacă aveți ceva de nemurire, scrieți în comentarii și vă răspundeți. Aici avem bălegarul. Aici avem bălegarul, se strânge. Uitați, exact ce spuneam, nu mai avem iarbă aproape deloc. Nu mai avem iarbă. Am împins aici. Ca să-l ia. Așa, s-au buguit câteva lucruri pe aici, s-au buguit puțin. Da, asta e. Uitați, utilajul ăla de acolo, ăla roșu, este pentru paie. Le aruncă la animale, practic paie. Le aruncă la ele. Mamă, împing. Aș putea cu balotiera să vin, dar nu de vedere că îmi doar un răstentru cu tiraj acolo. Trebuie de resetat utilajul. Ok. Ce-ai făcut, Andrei? Deci, da, trebuie să fac puțină ordine pe aici. Asta este pentru urină, cred că pentru urină.
îi stropești pe aici cu el. Ia vedeți ce mi spus aici. Și ăla pentru mălai. Mălai să plântăm aici, pe pământul acesta. Bun, hai să vă arăt cum se... Să vă arăt și cum se ia iarba. Bine, iarba eu o pot cosi și de pe câmp. Nu neapărat de aici. Pot cosi, de exemplu, și de pe lângă casa asta, și de pe lângă, și pe dealul din spatele meu. Deci pot cosi practic iarba de unde vreau eu, de unde îmi dorește inima mea. Da, eu ce am plantat iarbă. Am văzut o arătoare, dar nu are rost să o cumpăr. Poate că o cumpăr doar pentru ce vreau eu să fac acolo, cu care poți să plantezi în timp ce ari, plantezi în același timp și iarba. Am văzut, hai să vă arăt. Deci, după cum vedeți, lăsa iarba în spate. Ok, să vă arăt. Stați la cultivatoare, asta. Și iarbă și puful ăla de lângă iarbă. Sub 600 de litri, 600 de litri. Da. Și așa tăiem iarba. Iarba pentru băcuțe, se crește la oițe. Deci da, când o să avem foarte multe animale, care vin și aici în iarbă, pot să-și pot. Nu o să tăiem foarte multă iarbă, doar cum rând mai mergem. De ce? Din cauza că se buguiește. Se buguiește și îmi sară în toate părțile. De aceea au și băluța aceea de iarbă în halul ăla. Acolo. Împrăștiat. Vedem cum face treaba asta. Noi mergem înainte cu iarba. Așa. Să-mi fac pe în față. Dacă în episodul ăsta am vorbit foarte mult, mă mai încurc. Știți astea? Nu știu ce. Oioi! Am mers. Le-am rupt. Bun. Nu o să lăsăm aici, că nu m-am prins acolo. Cam ăsta. Și acum trebuie să-mi aduc aminte unde este ăla de... Gata, știu. E blocat. Nu știu niciodată blocat. Ok. Bun, acum mergem este acolo. Unde... acolo este ăla pentru luat iarba. Ne vom băga cu spa. Oi. Așa-l... Ok. O să mă întorc cum o fi pe câmp. Ok. Am ajuns pe câmp. Și cum funcționează această balotieră? Ea o să se lase așa acolo. Și noi va trebui doar să trecem peste acest rând. Ceva de genul. După cum vedeți. Acum nu pot eu să iau cel mai bine. Că nici rândul nu este drept. Și după cum vedeți se umple acolo și o să las dintr-o dată în balot. Dar nu chiar acum. Deci să mai durează puțin. Deci să mai umple o dată ca să dea afară balotul ăla. Înțelegeți ce vreau să spun? Uitați, a lăsat un balot, cred că. O să-l vedem dacă a lăsat. N-a lăsat, să lase acum, uitați acum în spate.
Trebuie să las un balon de fân, mamă. Ce nașpa. Nu mi se întâmplă chestia asta. Când rămâne balot acolo făcut. O să mai iau eu iar off camera. O să vă arăt și cum se ia această iarbă. Acest baloți. O să-l împing undeva. Sau o să împing off camera. După cum vedeți, deja avem doi baloți. Deci mergem așa că nu încerce. Ok. Și dacă el mai are acolo un balot, noi dacă îl lăsăm, pac o să iasă balotul. Pac. Doi baloți. Gata. Și acum o să vă arăt și cu ce se iau acești baloți și cred că asta va fi videoclipul, fiindcă nu pot mai mult să fac. Este un videoclip destul de lung și n-am făcut nici foarte multe astăzi, dar da. Mâine cred că va mai apărea un videoclip cu Farming Simulator și cred că o să facem mai mult și chiar o să facem mai multe lucruri pe aici. Pac. Și se iau așa. Se ia așa balotiera. Așa filmează. Și luăm balotiera. Aceasta este balotiera. Aceasta este o semănătoare pe lângă care am trecut eu. Opa, ce de iarbă. Stați. Că iau acum să nu mai încurce. Se activează și se pune așa. Și nu cred că trebuie să ne încurce. Încă nu o să dea așa. Ne întoarcem. Frumos, frumos, frumos. Și... așa a făcut Andrei. Pentru că să luăm pe ăsta aici. Ba da, hai că luăm. Gata. Și după cum vedeți se bagă direct în asta. Și back. Venim așa și doar mergem la balot să luăm. Simplu și ușor. Uitați în spac. Ne trebuie pe rând, că dacă nu o să ia. Ei, ce? Hai. Ok. După cum vedeți, când se face un rând de două, acum mai trebuie doar un balot ca să se ridice și acela. Și vor fi 8 baloți. 4 baloți eu. O fac aici de râs 4 baloți. Și cu ăștia 2 de acolo, cred că vor fi, da, vor fi 6 baloți. Andrei cam greu cu matematica, în fine. Nu. Deci, așa, 1, la nicio balot. Tras bun, este. Bun. Acum voi lovi acest utilaj ca să polua balotul ăsta. Gata, uitați și da, și pe frumos. Cred că acum o să mai polua de copac, în fine. Bun, și acum mergem așa. Cu baloții. Avem 3 rânduri de baloți. Mergem cu baloți de iarbă. Frumușelus. Avem baloții de iarbă și îi aducem aici. Uitați, venim aici cu ei. Și uitați, se activează. Și ne va pune. Nu. De ce mi se buguiește cel mai des? Dar sperăm că nu vor să intrați de părți. Doamne, tată, te rog, nu sar în toate părțile. Băieți. Și fete, ce s-a întâmplat aici? Nu împrăștit în toate părțile. Ok. O să-i strângem acum.
super! Băi, nu se poate așa ceva, mă. Mami, tot împrăște și nu înțeleg de ce. Da, și tirul nostru. Nu înțeleg de ce. Până aici mi-a împrăștiat. Nu să se ia stautele astea peste ei. Mare rozii, nu știu dacă oricum trebuie să mă dau din drum așa că... Împinși. Uite așa. Ia, împinge să vii. Ok. Oricum o să ne ia, fiindcă ei practic sunt puși că că sunt puși acolo, dar de fapt ei nu sunt puși. Ok, data viitoare să așteptăm să termine cu totul și o să-i punem apoi. Hai să vă mai arăt și apoi o să încheiem acest videoclip, să vă mai arăt ce mai am pe aici. Deci aici am tirul meu. Aici am ăsta de bălegar și de urină. Aici iau îngrășământ și și legume. Aici avem laptele în această canistră, cum îi spune. Uite-te. Stați că tot vedem și cât lapte avem. Stați. Pac. Că dacă tot suntem acolo, ne vom uita să le iau. Nu vreau să iau cu ăsta mare, fiindcă tractorașul ăsta pentru din astea mi l-am luat. Ca să am... Să iau diverse lucruri, să vedem cât leptic avem. Avem o cală jumate. Ohoho, imediat este prin. Și când practic nu suntem în joc și atunci ne producem. Acum ne vom plimba puțin cu tractorașul să vă arăt ce-am pe aici. Nu am foarte multe să vă arăt, fiindcă nu prea multe. Bun, aici avem 100 de apă. Aici, păstrarea de apă, dar stați să vedem aici la Animals, să vedem ce producție avem, deci tot de 52%. De când mi-am luat niște noi vaci noi, avem mai mare producție, se pare că. Ok, să vedem apa cam cum stă cu ea. Water-ul e... Ok, dar hai că umplim. Nu primește apa. Umplem cu apă dacă tot. Uite, așa se pune apă, nu mai am nici foarte multă apă în el. Contează, în episodul viitor o să mergem și o să alimentăm. Gata. Aici avem paiele, care astea mi se împrăște, de fapt și astea mi se împrăște odată. Ok. Nu. Deci, oricum, asta cred că a fost episodul de astăzi, de 23 de minute. N-am făcut foarte multe în aceste 23 de minute, dar aș aprecia dacă mi-ați dat măcar un like acolo de apreciere. Deci, cred că vin vacile. Așa, un like de apreciere acolo. Și un subscribe. Și m-ați spus un like, mă face să apară recomandate, așa că vă rog frumos dați-mi și mie un like. Că nu costă nimic. Și eu am fost Andrei G, sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, așa că bye bye.